Vă salut! Cineva îmi spunea: Ligia, tu numai despre paraziți și metale grele ai tot vorbit în ultimele videouri. Știu că sunt niște subiecte așa mai nu chiar frumoase, nu chiar pe placul tuturor, dar asta se află în jurul nostru. Și de ce am tot spus de metale grele? Fiindcă odată că ne iau din energie și ne lasă așa tot timpul fără energie și comparat cu anii trecuți. Acum, de ce? Fiindcă nivelul de metale grele acum este foarte ridicat pe tot solul, pe tot globul, am vrut să spun. Și nu e vorba doar de România sau de alte părți peste tot, e ceva de nedescris. Și mai ales acum s-au făcut tot felul de așa tam-tam pe faptul că este o prezență concentrată de plumb și arsenic în aer, enorm, exagerată, comparat cu toți anii de când suntem noi pe acest pământ, de când era rasa umană pe pământ, deci e ceva de nedescris. Și nu vorbim sursa, fiindcă deja știm de unde vin toate acestea și asta este, dar totuși ce legătură au metalele grele cu paraziții? Metalele grele, odată că, indiferent de alimentația pe care o avem, fac un mediu acid în corp. Și cum am spus, ne fură energia, împiedică funcționarea normală a organelor, împiedică funcția organelor care se ocupă de detoxifiere, nu lasă ca nutrienții să se absoarbă cum trebuie, așa rapid, pe rapid spus. Sunt un mediu prielnic pentru paraziți. Da, exact așa ați auzit. Și lucrul acesta nu este o noutate. Atât de mulți oameni de știință și studii în domeniu spun lucrul acesta. Deci toate informațiile pe care vi le dau nu vin de la mine, sunt informații preluate și o să-mi spuneți, da, de ce nu menționez sursa? Fiindcă sunt atât de multe surse care spun lucrul ăsta și ar trebui să fac o carte doar despre asta, despre sursele de inspirație ale mele și oamenii de la care învăț. Sunt atât de multe cărți pe care le citesc, atât de multe studii pe care le iau și le compar, le întorc pe toate părțile. Sunt atât de multe rapoarte ale organizațiilor mondiale de aer și mediu și sol care susțin aceste lucruri. Deci nu sunt niște lucruri care mi le asum, nici gând de așa ceva. Sunt oameni care recunosc, oameni în domeniu care recunosc că în asta trăim la acest punct. Și întorcându-ne la paraziți, ne naștem cu 24 de paraziți. Mediul acesta cu metale grele este prielnic pentru paraziți. De asta, întotdeauna când se face se face chelarea de metale grele înainte de a face deparatizarea aceea, nu deparatizarea, că se fac 2 deparatizări anuale, nu lungi, nu exagerat de lungi, nu tot anul facem deparatizare, dar cel puțin o lună jumate noi facem deparatizare pe an. Asta e în primă fază și pe aia mai facem încă o dată. Și înainte chelare de metale grele și tot felul de binders pe care îi luăm, cărbune vegetal, clorela spirulina, argilă, zeolit, tot felul de variante de care să se lipească aceste metale grele, sucuri verzi multe sau plante verzi din flora spontană. Ajută foarte mult, am mai spus-o, mă repet, sunt gratis, sunt pe lângă noi, le putem lua, le putem spăla, le putem mânca, unele în stadiu crud, unele gătite, toate ne ajută. Și da, despre paraziți, fiindcă toată lumea mi-a spus, ok, bun, dar ce e atâta? Doar copiau paraziți, oxiori și ceva, știu eu, limbrici. Nu doar atât, deci aceia ies în mare parte la teste, deci foarte mulți paraziți nu ies la teste, trebuie să recunoașteți lucrul ăsta. Și o recunosc mulți medici și oameni care lucrează la astfel de centre de testare. Giardia, spre exemplu, sau Tenia, nu iese nici după 11-12 și nici atunci teste de scaun, vă dați seama? Puteți să faceți, nu iese. Este o modă în Statele Unite, dar și în România am înțeles că a început de vreo câțiva ani. Medicii, acolo își permit, aici nu își permit, nu ar face, cred că niciun medic asta. Medicii trimit pe pacienților și spun, în loc să te duci cu proba de scaun la un centru obișnuit de analize, du-te la un centru veterinar de analize, nu spune că este de la tine, spune că este a animalului tău de companie și după aceea vine la mine cu rezultatele că ți le citesc eu. Și ies mii și mii. Deci tot felul de paraziți, de multe ori mulți nici nu sunt identificați, că nu-i cunosc, fiindcă sunt tot felul de variante și tot felul de mutanți de la an la an. De asta trebuie să facem și fără teste și fără... Noi trebuie să facem deparatizarea, adică cele 2 deparatizări pe an, într-un mod strict și fără nicio frică.
fiindcă rău nu facem. Noi tot timpul ne reîmprospătăm în ghilimele cu aceste ouă de paraziți luate de pe clanțele magazinelor, de pe coșuri, indiferent că le-am dezinfectat cu soluții dezinfectate. Acestea au așa o rezistență la toate aceste substanțe și la dezinfectant și la fierbere câteodată, deci vă dați seama, și nici la fierbere rezistă. De pe cărucioare, de pe produsele de la supermarket, toată lumea pune mâna pe ele, punem și noi, gata, ouă de paraziți. Plus faptul că stau în depozite și sunt tot felul de șobolan, șoare și alte cele și alte vietăți care umblă peste ele. Sunt atât de multe, îi aducem în casă, pe pantofi, pe talpa pantofilor, de aceea se spune descalță-te la ușă, nu intra cu aceiași pantofi cu care ai mers prin tot orașul sau prin alte zone. Animale de companie au paraziți, dar dacă sunt deparatizate la 3 luni, mai ales pisicile, că la câini se iau și la oameni, din câte am înțeles, dar la pisici totul este ok, noi doar pisici avem. Le deparatizăm odată la 3 luni și nu sunt paraziți care se iau la oameni. Mulți o să-mi sară și o să spună, nu e adevărat, așa e, nu e nimic. Eu asta am din toate studiile pe care le-am citit, din toate cărțile pe care le-am studiat, din toate informațiile pe care le-am preluat. Asta e părerea mea. Părerea voastră poate să fie diferită, nu mă deranjează. Și de asemenea, de la găinușele pe care le aveam, le deparatizăm cam o dată pe an, dar ele fiindcă sunt libere prin curte, noi oricum nu mâncăm carnea lor, deci nu avem nicio problemă de consumăm decât ouăle, deci nu mi este teamă de paraziți. Noi oricum le dăm tot timpul usturoi și tot felul de variante din acestea light și sunt substanțe din acestea mai naturale care se pot pune în apă pentru ele, plus oțet, plus altele, acolo e altă discuție. Și da, pot fi și când mergem prin natură, să adunăm pe pantofi, pe talpa pantofilor de la diverse animale din acestea, de pădure, vulpe, știu eu, căprioare și altele din categoria mistreți și altele din categoria asta. Și da, cei care consumă carne, este problematic, fiindcă toată carnea, atât cea din comerț, o să spuneți, da, dar e testată. Este testată, însă și multă carne cu ouă de paraziți și paraziți își face intrarea pe piață, chiar și în supermarketuri. Oamenii au fost atât de multe videouri de prin pandemie, când oamenii nu prea aveau ce să facă și descopereau paraziți în carne sau tot vedeam și ne îngrozeam, oh my god, și asta. Și nu trebuie să ne bazăm foarte mult. Deci carnea în general și peștele, chiar și peștele din Dunăre are ouă și conține paraziți vii, câteodată și vedem. Țin minte și eu în copilărie, fiind din zona Dobrogea, tot timpul luam pește care mai avea din când în când ori o paraziți vii, vedeam, aruncam instant. Dar nu puteam să scăpăm de ouăle de paraziți care erau în ei. Deci toți au paraziți. Nu e o chestiune că doar porcul, nu, toți au. Și cel mai rău este când migrează spre organe. Adică dacă stau în sistemul digestiv, nu pot să spun că e ok, fiindcă ei se hrănesc cu nutrienții pe care noi îi băgăm în corp și spune, am o alimentație variată, cum? Atâția nutrienți de calitate, vai, și de-alea și de... Bine, hrănim paraziții în mare parte, paraziților le place în cel mai mult muscă, lasă-mă în pace. Paraziților le place în special un mediu dulce, chiar dacă este suc de fructe sau chiar dacă este un fruct natural, le place foarte mult acea dulceață, acolo se dezvoltă foarte mult și cei mai activi la lună plină. De ce? Fiindcă atunci se reproduc și atunci sunt foarte, foarte, foarte activi și supărați dacă începem deparatizarea la acel moment. De aceea se face ori înainte, ori după lună plină se începe deparatizarea. Tot timpul o facem, indiferent de vârstă. Este ideal să facă toată familia, nu doar unul sau doi din membrii ei familiei. Și se face cu sfințenie, fără nicio, nu știu, reținere, fiindcă chiar trebuie făcut. Sunt tot felul, deci trebuie să aveți grijă la ce substanțe folosiți. Noi am încercat tot felul de variante, și din Statele Unite, și din Europa, și de aici, și de acolo, și... Pot să spun acum, fără să fac reclamă la nimeni, Doamne, nici nu... Doar vreau să ajut. Este un produs care se găsește și pe Rovigan Mall, pe platforma noastră. Clarkia se cheamă, o tinctură de vreo 68 de lei. O tinctură, un produs românesc, ambalat de o firmă românească, din câte am înțeles, și care pe noi ne ajută foarte mult comparat cu alte produse. Deci luăm același, un binder, cărbune vegetal, zeolit, clorela sau argilă, în momentul în care facem această deparatizare. Și acolo este o schemă de deparatizare. Încep frumos cu 1-2 picături, dar citești prospectul acela, fiindcă
Noi ne-am uitat decât pe ambalaj, am cumpărat produsul și noi la rândul nostru, ca orice om obișnuit, l-am luat direct de pe site-ul lor, frumos. Ne-am luat, se știa că trebuie tot așa, un medic naturist mi-a spus 2 sticluțe pe persoană, pe deparatizare, pentru acel moment, pentru o deparatizare pe an, 2 sticluțe per adult. Am cumpărat 2 sticluțe și nu ne-am uitat în interior, ne-am uitat pe cutie, pe ambalaj și scria 10 picături. Am început cu 10 picături, groaznic, niște dureri de cap enorme, niște stări în corp de forfoteală și o agitație și o nebunie și o stare așa de anxietate, fiindcă ea când intră în panică, intri și tu în panică, fiindcă ești o gazdă foarte bună și i-am păstrat atâția ani și nu numai, și ei încep să forfotească și să facă foarte urât, sunt supărați, nu vor să fie. Lor nu le place în general tot ce înseamnă pelin, tot ce înseamnă cuișoare, tot ce înseamnă nucă neagră, tot ce înseamnă ghimbir, tot ce înseamnă substanțele acestea amare, anghinare și altele din categoria aceasta, plantelor amare, care amarul e un gust foarte bun și atât de benefic pentru sănătatea digestivă și pentru ficat și pentru multe, pentru pancreas, pentru bilă, pentru toate. Noi iubim amarul și căutăm să-l integrăm cât mai mult în alimentația noastră zilnică. Plantele comestibile de lângă noi sunt foarte multe amare și le stăm așa și le mestecăm și mulțumim că există. Și da, spuneam de această tinctură. Am început brusc, fără să citim prospectul, greșit din prima dată când am făcut-o acum ceva timp, mult timp în urmă. Și după aia am spus, gata, o luăm de la capăt cu 2 picături pe zi, se mărește treptat, se păstrează 2 picături pe zi pentru o perioadă, după aia te poți duce la 2, la 3, la 5, până ajungi la 10, 15, în fine, prospectul scrie, deci nu vă luați după mine. Și vreau să spun că niște rezultate foarte bune. Eu nu stau în scaun să-i verific, să-i număr, să-i caut, dar eu simțeam în interior cum pleacă din mine. Deci simțeam, inclusiv ziua, noaptea, Raul a avut tot fel de dureri de cap și stări așa de agitație și de panică, așa într-un fel. La mine era o forfoteală și o agitație așa continuă în corp în primele zile, după care s-a mai diminuat și am început să avem scaune tot mai dese, adică 4 scaune pe zi. Noi avem cam așa un scaun 2 pe zi și 4-5 scaune pe zi deja, da. Dar nu scaune moi, scaune obișnuite și ne bucuram că iese din noi, fiindcă când vorbeam despre constipație și despre colon și în general și am spus că 2 scaune pe zi ar fi ideal să avem toți. Sau un scaun după fiecare masă, mi-au sărit în cap oamenii, au spus, vai, dar ce înseamnă, ce-i prostie asta, că nu există așa ceva, că spui prostii. Nu o spun eu, o spun specialiștii. Că nu avem tractul digestiv scurt ca animalele, da, dar în momentul în care noi mâncăm, împingem rezidurile vechi, așa e normal să fie. Și asta spuneam, că mi-au sărit în cap și au spus, cum se poate așa ceva, că nu există să ai 2 scaune pe zi? Ba da, se poate, deci se poate și e normal să ai și mai multe scaune pe zi, să eliminăm, dar știți cum simțeam așa că acești oameni care mi-au sărit în cap la acel moment, parcă țineau cu dinții de aceste reziduri, de spuneau, nu vrem să le lăsăm să iasă din nou, le păstrăm acolo, ceau, sunt foarte bune. Deci nu ne atașăm de chestiile astea, oameni buni, astea sunt lucruri de care trebuie să ne debarasăm. Și nu e o chestie de trebuie să rămână noi, trebuie să iasă cât mai multe. La un moment dat am făcut cu sora mea mai mare 7 zile de numai smoothie-uri la un punct. Zic, te alături cu mine, gata, facem împreună și să vedem. Deci kilograme și kilograme de reziduri ieșeau din noi și e ceva normal. Noi s-au pietrificat acolo, noi vă dați seama, așa cum am mai spus și în videoul cu cele 3 părți ale colonului. Sunt blocate în noi, sunt păstrate de ani de zile și mergem cu acest bacaj greoi și în momentul în care, da, facem hidroterapia de colon, într-adevăr, sau cu clisme, ies și acești paraziți și se văd, fiindcă ies printr-un trump transparent și așa și se pot vedea. Trebuie imediat intervenit cu probiotice ca să echilibrăm din nou flora bacteriană. Dar aceste reziduri sunt cu noi și ne realimentăm și sunt blocate acolo, inclusiv tensiunile, stările noastre de tensiune, panică, alertă, stresul acesta prostesc, dar în care locuim zilnic, ne face parcă să le ținem așa înăuntru, să nu le dăm voie să iasă afară. Deci sunt multe de spus pe subiectul acesta. Important este să înțelegem de unde am pornit cu acest video, că faptul că într-un mediu
în care există metale grele, paraziții se simt bine mersi acasă, se simt foarte bine, indiferent de alimentația pe care o avem. Deci putem să mâncăm foarte variat, foarte curat, foarte mult verde, foarte multe crudități. Aceștia tot există, deci nu putem să scăpăm de ei. Ne naștem cu ei și murim cu ei. Dar trebuie să-i mai lăsăm să se ducă din noi anual, să facem aceste deparatizări, fiindcă ne îngreunează starea de sănătate, ne îngreunează starea de bine, ne îngreunează nivelul de energie și, în general, starea de liniște din corp.